Bună ziua, dragi telespectatori! Bine v-am regăsit, o nouă emisiune și un nou subiect, așa cum îmi place să spun. Aduc în fața dumneavoastră astăzi ceea ce înseamnă sport mureșan, sport Târgu Mureșan. Vorbim despre handbal și cu cine altcineva în afară de Mihaela Evi, antrenor CSM Târgu Mureș la handbal. Bună ziua și mulțumesc pentru prezența în platou. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Așa cum ziceam, anul 2020 știu că e plin, ca și 2019 de altfel. Ați avut foarte multe activități, foarte multe reușite. Am fost alături de voi în momentele cheie, să zic așa. Vreau să te întreb cum ți s-a părut, care au fost momentele etalon pe care am putea să le scoatem în fața Târgu Mureșenilor care ne privesc astăzi. Păi cu siguranță titlul de campioană națională. Cred că am și uitat ce am realizat înainte până în momentul ăla. Am pornit și ca outsider oarecum în competiție, pentru că o aveam pe Andreea Târșoagă, care e cea mai de perspectivă jucătoare din această generație accidentată. Așa că am și început prost turneul, că am făcut un egal în primul meci, da, cu o echipă din Baia Mare cu care am jucat în sezonul regulat și pe care le-am bătut de fiecare dată. Deci am început foarte prost turneul, iar am jucat finala cu CSM București, o echipă care și la junioare arată exact la fel ca la echipa de senioare. Aveau 14 jucătoare de echipă națională. Dar cred că diferența a făcut-o faptul că fetele noastre sunt o echipă și că ele chiar fac handbalul din pasiune, și determinarea a făcut cu siguranță diferența. În rest, în ceea ce privește competiția de senioare, și acolo am pornit, am fost cea mai tânără echipă din campionatul ăsta de divizia A, și am fost oarecum o surpriză, pentru că am ajuns până la turneul de baraj și cu un pic de noroc, și dacă nu se accidenta Andreea, cu siguranță că reușeam și acolo niște lucruri frumoase. Nu ne-am putut bucura prea mult de titlul ăsta de campioană, pentru că a urmat turneul acela de baraj la senioare. Da, da, da. Și îmi pare oarecum rău, dar acum cu tehnologia asta avem atâtea filmări și poze și ne-am mintit tot tipul cu drag de momentele alea. Da, în orice caz, o reușită după câți ani? După câți ani de pregătire până la urmă? Fetele astea sunt împreună de 10 ani și am luat-o treptat. Competiția la handbal așa se desfășoară. Cele mai mici sunt mini-handbal. Am câștigat titlul de campionat național la mini-handbal. Următorul an am câștigat la junioare 4. Următorul an am câștigat la junioare 3. La junioare 2 am fost doar vicecampioane, că Andreea s-a accentat chiar în semifinale și atunci. Iar acum ăsta e cel mai important pas, pentru că ăsta e pasul de dinainte de senioare. Și ne-am dorit foarte mult. Nu ne-am făcut neapărat un obiectiv din a câștiga, dar aveam și niște amintiri oarecum neplăcute de la competiția de junioare 2 de la Odurhei, în urmă cu 2 ani de competiția asta, chiar pe aceeași vârstă, când CSM București și-a odihnit jucătoarele într-unul din meciurile din grupă și am rămas pe lângă și nu am jucat în semifinală, așa că aveam oarecum o revanșă de luat în fața lor și probabil că și ăsta a fost unul din motivele pentru care ne-am mobilizat atât de bine în finală. Cum arată antrenamentele după, uite, 10 ani în care deja există o coeziune, există o echipă? Știu că, cu siguranță, la început erau mai cadate, să zic așa. Cum arată acum? Știu că de fiecare dată intrați pe teren, fie că e meci, fie că e antrenament, cu zâmbetul pe buze, chiar dacă uneori presați de stres sau de rezultatul pe care îl doriți. Da, faptul că suntem împreună de atât de mult timp chiar e un mare plus. Acum a fost primul an în care le-am dat o vacanță foarte lungă. De obicei făceam antrenament de Crăciun și Revelion. Anul ăsta, cele mai multe dintre ele sunt clasa 12, erau foarte obosite. Unele au făcut și recuperări și plecau la 7 dimineața de acasă și ajungeau la 9 seara. Au fost foarte obosite și anul ăsta am hotărât că să le dăm o bine meritată vacanță după 10 ani de zile în care nu aveau niciodată pauză. Iar lucrul ăsta nu se simte, pentru că relațiile de joc și tot ce înseamnă handbal între ele e foarte legat tot, din cauza că de 10 ani de zile sunt împreună. Da. Primăvara, să zic așa, vara a fost plină de rezultate, chiar și toamna pentru voi. Cum a arătat aici, vreau să și ajungem la antrenamentul de iarnă, ce se întâmplă în perioada asta în care ne aflăm și, până la urmă, cum arată lotul, dacă există modificări, cum a fost în 2019, organigramă administrativă, da, și cea a jucătoarelor. Da, din păcate problemele financiare ne-au făcut să renunțăm la unele jucătoare. Acum e vorba între noi, nici nu ne-au ajutat foarte mult, pentru că nucleul de jucătoare și cele mai importante și cele mai bune marcatoare au fost tot copiii crescuți de noi. Am adus niște jucătoare la un moment dat anul trecut în iarnă, dar nu știu,
poate că nu din cauza neapărat că n-am putut eu să fiu oarecum obiectivă, că nu erau crescute de mine, dar pur și simplu nu ne-au ajutat, adică în toate momentele grele baza a fost tot pe, tot pe jucătoarele crescute de noi, pentru că, nu știu, mă gândesc că luptă pentru orașul lor și aia e diferența. S-au făcut niște modificări și în organigramă, pentru că din cauza problemelor care sunt în oraș aici cu bugetul și așa mai departe, am rămas fără contracte și atunci cei mai mulți dintre oameni nu au putut să continue să muncească lângă noi dacă nu sunt plătiți. Ne pare rău că suntem în situația asta. Chiar ziceam și ție înainte de emisiune că fetele sunt foarte curtate de toate echipele din Liga Națională, mai ales că de un an de zile s-a și băgat o regulă, Under 21 în Liga Națională, în care echipele sunt obligate să aibă jucătoare sub 21 de ani, care să și joace. Și atunci, fiind foarte puține jucătoare valoroase de vârsta în țară... E mare bătaie. Exact, e foarte mare bătaie pe ele. Și în vacanța asta de iarnă, cu asta ne-am ocupat mai mult telefoane și am fost în discuții foarte avansate pentru Andreea Târșoagă, pe care o dorește absolut fiecare echipă din Liga Națională. Săptămâna trecută am discutat cu un club care își dorea tot nucleul nostru de jucătoare să-l mute pur și simplu acolo în orașul lor și mă întrebau că de ce la Târgu Mureș nu se poate face treaba asta. Nu am știut să răspund, că poveștile astea și discuțiile astea care sunt legate de politic nu mă interesează, pentru că eu vreau să fac sport. Vreau să-mi spui cum simt ele ceea ce se întâmplă, ce se întâmplă și cum se pregătesc ele pentru 2020, dacă tot îmi spuneai de un timp de calitate pe care l-ați petrecut împreună, cu siguranță există și o lozincă nouă, există și obiective comune, un țel comun. Da, am considerat că dacă am câștigat și la junioare 1, am cam terminat cu ce aveam de demonstrat pe partea asta de junioare și toată activitatea asta frumoasă a noastră și familia asta pe care am format-o, cu siguranță că merită o mare reușită. Și o mare reușită pentru noi în momentul ăsta înseamnă promovarea în Liga Națională. N-a mai fost nimeni atât de curajos în țara asta să încerce o promovare în prima ligă cu jucătoare atât de tinere. Da. La un moment dat, în afară de Alina Bucin, care a jucat și la Mureșu și e o jucătoare un pic mai în vârstă, la un moment dat aveam media de vârstă 17 ani, în condițiile în care în Liga Națională jucătoarele experimentate au 30 de ani, deci eram foarte tinere, foarte tinere. Da, asta ne dorim, pentru că așa considerăm noi că toată treaba asta și toată familia asta pe care am format-o merită o astfel de reușită. Mai departe nu știu ce se întâmple, pentru că din păcate se pare că nu depinde doar de noi și nu doar de sport. Nu le-a afectat atât de mult toată problema asta cu lipsa banilor, pentru că cele mai multe dintre ele, de fapt toate, cu excepția Sarei, locuiesc acasă la părinți și sunt tinere încă și au fost și crescute în spiritul ăsta trebuie să joace în primul rând din suflet și pentru spectatori și mai puțin pentru bani. Când ajungem la spectatori, cu siguranță ne gândim la sala polivalentă și la momentele frumoase pe care le-ați oferit, însă știu că vă ocupați și de o aripă tânără, să zic așa. Vreau să vorbim și despre ele și vreau să vorbim despre deschiderea pe care o aveți față de Târgu Mureșeni în continuu. Cum arată un antrenament? Ce înseamnă handbalul? Hai să începem cu începutul. Pentru cei de acasă care poate văd aptitudini sau condiție fizică mai aparte în casă, cu copilul propriu și poate pe care ar dori să-l îndrume către voi. Știu că voi face și aceste, să zic așa, trieri, selecții între mureșeni. Da, nu am renunțat la grupele de copii și juniori. Avem foarte mulți copii, chiar aseară ne-am întors dintr-un semi-cantonament cu grupele mici. Noi nu am refuzat niciodată niciun copil. Nu putem, da, nu avem nici rețeta succesului, chiar dacă de-a lungul timpului am tot descoperit jucătoare și continuăm să dăm jucătoare echipelor naționale. Nu e nicio rețetă, nu e niciun mare secret. Unii copii, știu eu, ca de exemplu Monica Bărăbaș, pot să vă dau un exemplu, care cu siguranță se remarcă prin determinare. Iar sunt alte jucătoare care au foarte multe calități. Deci nu e neapărat un secret. Oricine poate să facă sport, trebuie doar să-și dorească. Handbalul, da, e foarte plăcut pentru că se marchează foarte multe goluri. Nici nu e atât de dificil pentru că ne folosim mâinile. La un moment dat, la grupa mică de copii, unde e și copilul meu, avem copilaj de 6 ani. La un moment dat, la un antrenament, au fost 65 de copii. E enorm de mult. Noroc că eram foarte mulți antrenori și atunci ne-am putut împărți. Dar da, e un sport foarte plăcut pentru copii și îmi și place. Îmi place să stau între copii, poate și pentru că sunt mai sincer și m-am săturat de mediul în care aud foarte multe minciuni.
Și nu am renunțat la ei, deci oricine e potrivit pentru handbal. Există anumite caracteristici, o vârstă bună pentru a îndruma copilul către sport și cum arată un antrenament, care e necesarul, să zic așa, la început pentru a intra în sală, pentru a începe să se joace, vorba vine, cu mingea. Acum ne-am adaptat și noi la ceea ce înseamnă handbalul european, noi ca țară, în primul rând, România, că pe vremea când erau ele foarte mici, generația despre care vorbim acum, că au ajuns la senioare, noi începeam foarte târziu și din cauza că cluburile noastre de stat începeau doar de la liceu, ca de exemplu, în timp ce ăștia nordici făceau, au programe, ca de exemplu, de la 2-3 ani copiii vin cu mămicile în sală ca să se familiarizeze cu mingea și cu... Cei mai mici copii ai noștri au 5 ani, dar nu refuzăm pe nimeni. Știu eu, dacă sunt copii mai micuți de vârstă care s-ar putea descurca în sală, în primul rând să stea fără mămici, nu e nicio problemă, chiar n-am refuzat pe nimeni. Da, și în picioare, preferabil, dar e ok și în 4 labe. Copilul nostru face handbal de la 4 ani, cred că l-am băgat în sală. Bine, nici nu prea a avut de ales, că l-am tocărat după noi. Echipament ca la ora de sport, deci foarte simplu, nu e nicio cerință neapărat și obligatorie. În cât timp se observați voi deprinderile copilului sau dacă le are, dacă nu le are, dacă e doar un hobby, o pasiune sau poate deveni ceva către profesionist, așa cum se întâmplă cu echipa mică pe care o aveți voi acum? Cred că iubirea asta pentru handbal nu e neapărat din cauza calităților pe care le au. Bine, e foarte importantă și susținerea de acasă, dar în general se întâmplă din cauza colectivului în care se reușește să se integreze. Ca, de exemplu, Ioana Ugran, care e portărița națională de tineret în momentul ăsta, până la competiția de junioare 3, care înseamnă undeva la 14 ani, a fost jucătoare de câmp. După care s-a hotărât ea că ar putea să devină portar și ar dori să stea în poartă. Și astăzi e portarul echipei naționale de tineret. Deci nu e niciun secret. Din echipa cu care am început la junioare 4, foarte puține dintre ele au rămas. Pe parcurs au mai apărut, unele s-au lăsat. Contează foarte mult cum evoluează fizic. Deci sunt foarte, foarte mulți factori care influențează. Știu că nu renunțați sub nicio formă la ce înseamnă școală. Deci școala e o paralelă sau paralela mai importantă în mediul pe care voi îl consolidați și pe care îl asigurați fetelor. Cum se întâmplă? Cum se împacă cele două domenii, având în vedere că toate fetele de la voi au o performanță inedită în ultimii ani? Chiar vorbeam zilele trecute cu colegii mei că ne-am întâlnit la un majorat și cu o parte din fetele care au renunțat de-a lungul timpului. Mai toate sunt studente la medicină. Da, fetele noastre toate sunt studente. Acum majoritatea fac Facultatea de Educație Fizică și Sport. Una din ele face Facultatea de Kinetoterapie. Deci le-am insuflat oarecum ideea asta că handbalul și școala poate merge în paralel. Cel mai bun exemplu a fost Andreea Târșoagă, care la un moment dat era convocată la Naționala de Junioare de vârsta ei, la Naționala de Tineret, și la un moment dat a mai venit și o convocare la echipa națională de senioare, deci ea lipsea foarte mult de la școală. Am și vrut atunci, la un moment dat, că ea fiind un elev foarte bun și cu note foarte bune, a simțit oarecum că pierde pasul cu colegii ei și s-a gândit, ea e elevă la papiu în momentul ăsta, s-a gândit că ar trebui să se mute la un liceu unde nu sunt atât de mari cerințele, iar doamna directoare, doamna Someșan, nu a vrut să o lase să se mute pentru că a spus că sunt copii care lipsesc mai mult decât ea și nu se străduiesc atât de mult ca ea. Deci pentru noi a fost un moment foarte plăcut în care ne-am dat seama că se pot împleti foarte bine, chiar dacă ele fac foarte mare efort. Cele mai multe dintre ele pleacă la 7 dimineața de acasă, cum ți-am spus, sunt la școală până la ora 2-3, după care vin la antrenament și numai după ajung acasă. Știu eu, multe dintre ele nici nu apucă să mănânce de amiază, deci e un efort foarte mare, dar le place ceea ce fac și atunci reușesc să... Cum arată un antrenament de profesioniști în paralel cu ceea ce vorbeam adineaori, primele ore în care prichindeii își fac loc printre ceilalți? Păi, în primul rând, ca durată, ca timp, antrenamentul la echipa de senioare acum durează aproximativ 2 ore. Nu mai pot fugi să vină cu 5 minute înainte să-și dea jos. Ca aia le tot spun și lor că inclusiv corpul lor funcționează altfel acum fiind adulți. Când sunt mici, se încălzesc mult mai repede, știu eu, oasele
ligamentele toate sunt mult mai, mult mai ok când sunt mici, le iau o mare parte din timp, pentru că trebuie să vină cu o jumătate de oră, în primul rând mental, știu eu, după o zi în care fug de colo-colo și știu eu, dacă mai au și niște examene pe la facultate, dacă vin cu 5 minute înainte, nu se pot conecta la ceea ce avem de făcut. Deci trebuie să vină cu o jumătate de oră, după aia antrenamentul propriu zis 2 ore, după care, în mod normal, fac duș și așa mai departe, deci durează, le iau o mare parte din timp într-o zi. Echipa de care vorbim noi, de-a lungul timpului a devenit, așa cum vorbeam înainte de a intra în emisiune, o echipă trambulină pentru ele. Adică pe fiecare dintre ele, să zic așa, le-ați găsit un alt loc, o altă oportunitate, s-a ivit pentru ele, fie că vorbim de portarul echipei naționale, fie că vorbim despre convocări, poate la care multe sportive din întreaga țară nu se așteaptă la o vârstă atât de fragedă. Vreau să întreb cum ați reușit să faceți performanța asta, să aduceți până la urmă o mână de oameni la un nivel aproximativ egal sau cel puțin suficient de sus, astfel încât să atragă priviri și celor din jur. Cred că, în primul rând, pentru că au fost foarte multe când erau mici, asta din cauza și că noi am fost chiar am fost nebuni în ceea ce privește toată activitatea asta. Chiar îi ziceam și lui Claudiu că noi tot timpul vorbim despre handbal, deși acasă și tot timpul vorbim despre handbal. Pentru că ne place, probabil că altcineva nu m-ar fi înțeles în treaba asta, să vin acasă cu problemele de la serviciu, deși pentru noi au fost foarte multe la început și atunci au rămas vârfurile, dar în mare, cum ți-am spus, noi suntem o echipă și am reușit oarecum să ne tragem una după cealaltă, deci nu am lăsat pe nimeni din cele care au vrut. În vară, anul trecut, înainte să începem proiectul CSM, eu am fost la un moment dat antrenoare la echipa națională de junioare, iar am avut acolo pe Sara, pe Darie, și mi-a plăcut în primul rând caracterul ei și m-am gândit întotdeauna că la un moment dat ea o să ajungă să joace la echipa mea, iar în momentul în care a pornit proiectul ăsta CSM, ea a fost prima jucătoare cu care am luat legătura. Și probabil din Galați. Din Galați, da. Și ea, e clasa 12 acum, chiar râdeam de ea la un moment dat că face meditații și... E greu. Că nu am vrut să o lăsăm să meargă la un liceu, mai e la Papiu și ea la școală și se descurcă și foarte bine. N-am vrut să o lăsăm să renunțe la partea asta de școală și ne bucurăm, pentru că chiar e un copil inteligent. Și așa că, de-a lungul timpului, ne-am tras una după cealaltă și acum chiar avem Naționala de Tineret, avem 4-5 jucătoare în lotul lărgit. Acum, la Naționala de Junioare, de 2 luni încoace, sunt și eu antrenoare acolo, unde e Carla Lăcătuș, Sara Darie, iar a venit prima convocare și pentru Tania Coșar, că ea era mai mică de vârstă, ea e născută 2003, doar de anul ăsta a avut drept de joc la echipa de senioare și a fost și ea convocată la Naționala de junioare a României. La cine așteptăm anul acesta? Cum ți se par apele, să zic așa? Și dacă aveți, nu știu, adversari mai redutabili, ai simțit o creștere a nivelului în ceea ce privește handbalul în România în 2019, astfel încât să luați alte măsuri, să vă pregătiți altfel? Noi ne propunem promovarea în Liga Națională, că, cum ți-am spus, ăsta e următorul pas, că am câștigat la junioare tot ce se putea câștiga. Deocamdată așteptăm să vedem care sunt hotărârile clubului, pentru că nu știm ceea ce își doresc ei pentru perioada de transferări până la 31 ianuarie, deci am putea să ne mai întărim dacă chiar se dorește promovare, sau știu eu, dacă nu se dorește, să putem să le dăm drumul fetelor să își găsească niște echipe unde pot face mai mult. Da, față de anul trecut, noi ne-am pierdut, ți-am spus, jucătoarele cu experiență. Singura de care ne pare rău este Carola Stâncu, care era și golgheterea noastră, dar din păcate în condițiile financiare actuale nu se putea descurca, pentru că ea e senioară și nu se putea descurca fără bani. Care într-adevăr era o jucătoare foarte importantă, cred că chiar a fost golgheterea echipei. În schimb, contracandidata noastră din seria D, Chișineu Criș, am făcut egal la Târgu Mureș în primul meci, iar al doilea meci am pierdut la ei acasă. Ei s-au întărit considerabil, au adunat cam tot ce se putea aduna din seria noastră ca vârfuri și au adus și o străină la un moment dat. Deci ei s-au întărit ca și echipă, ca și valori individuale, dar acum că a revenit și Andreea, primul meci din returul campionatului o să fie la Târgu Mureș. E o provocare
pentru noi. E o provocare pentru noi, cam la jumatea campionatului, undeva prin luna februarie. O să vă anunțăm atunci mai aproape de meci. E o provocare pentru noi, că nu ne-a impresionat niciodată neapărat numele, sau că noi ne-am dorit și anul trecut în martie în Cupa României, când s-a accentat Andreea să ne batem de la egal la egal cu Jolidon, cu Cluj-Napoca, dar și-a spus cuvântul diferența de experiență. Cum arată echipele din România și nu știu dacă simți, așa cum ziceam dineauri, o creștere a nivelului sau nu, o stagnare, cum se întâmplă? Se cumpără în handbal jucătoare din afară? Se practică? La fotbal știm clar sume, da, alte chestiuni. Da, încep să se joace, să zic așa, și contra candidații? Da, din păcate, eu sunt unul din oamenii care nu-i de acord cu treaba asta, cu infuzia asta de jucătoare străine. Da, chiar mă uitam simțit acum la campionatul mondial, că Spania, ca de exemplu, care e și vicecampioană, trei din titularele lor joacă la Vâlcea. Titularele, aici, da, aici noi le plătim și le antrenăm jucătoarele celorlalte echipe, din păcate. Nu știu, la noi în țară sunt împărțite părerile, pentru că cei mai mulți își doresc, de exemplu Vâlcea și CSM București, își doresc performanțe în Champions League. De aia și aduc jucătoare străine, dar lucrul ăsta face rău echipelor naționale. Așa că, nu știu, cred că la un moment dat va trebui să hotărească ce vrem să facem. Performanță la nivel de cluburi sau performanță la nivel de naționale. Dar săptămâna trecută am participat la ședința aia în care a fost demis antrenorul echipei naționale de senioare și se discuta despre naționala de tineret, unde o avem și noi pe Andreea Târșoagă, pe Moni Bărăbaș, pe Ioana Ogran, care au un mondial în România în vară. Se discuta faptul că cele mai multe dintre ele, excepție făcând fetele care joacă la noi, sunt rezerve la echipele lor de club, pentru că s-a dorit pasul ăsta către Liga Națională, dar ele nu reușesc să se impună acolo, în primul rând pentru că sunt foarte tinere și în al doilea rând că echipele de acolo nu au timp să crească jucătoare sau nu vor sau nu știu. Adică și eu, dacă m-aș duce antrenoare la Gheor, cu siguranță nu aș avea timp să le crez lor jucătoarele, că mi-aș dori performanță pe termen scurt. Și atunci, asta spunea și antrenorul federal la un moment dat, că în vară, îi spunea antrenorului de la lotul de tinere, că în vară să nu vii să-mi spui că ai o echipă națională de rezerve. Și atunci, faptul că fetele noastre au rămas aici și joacă, cred că o să fie un plus pentru ele în vară, la campionatul mondial, în care sper să facă o figură frumoasă, mai ales că au șansă de importantă că joacă în țara lor. Contează stilul de antrenament, contează mentalități, pentru că odată ce mergi la națională deja se schimbă totul în mare măsură. Ce încheagă până la urmă o echipă așa, formată peste noapte? Pentru că despre asta e vorba, așa e orice națională, sau majoritatea dintre ele, nu și cele consacrate care deja parcă de an la rând sunt aceia jucători, care deja cu siguranță... Da, nu ne putem compara cu cei care chiar investesc în sport. Chiar am văzut la un moment dat un interviu al președintelui CSR-ului, domnul Covaliu, și zicea că era întrebat că ce șanse avem la Jocurile Olimpice și a zis că 0,05%, cât e și bugetul sportului în România, atâtea șanse avem. Da. Deci nu ne putem compara cu ceilalți. Chiar am văzut, mai era o comparație la un moment dat, că bugetul sportului tot al tuturor ramurilor sportive în România e o treime din bugetul clubului Real Madrid și comparațiile astea. Bine, ok, nu ne putem compara cu fotbalul, dar oricum diferența e enormă între ce facem noi în România și ce fac ceilalți. Și ca număr de legitimați, că în Norvegia au în orașe mici atâția legitimați cât avem noi toți în România. Deci nu se investește în sport și nu se pune preț prea mare pe copii și juniori. Și asta o să se vadă în timp. Din păcate, acum încă ne mai agățăm de jucătoare din astea de excepție, cum e Cristina Neagu, care încă duce în spate echipa națională, dar cred că semnalele de alarmă au fost trase acum la campionatul ăsta mondial, când a fost de-a dreptul dezamăgitor. Nu știu ce să zic, cred că toată strategia asta ar trebui să pornească de la nivel de președinte și de, în primul rând, al țării, ca să ne hotărâm ce vrem să facem cu sportul în România. Iar dacă tot am dus discuția peste granițe, nu știu, care sunt principiile de funcționare ale unei echipe care beneficiază și de parte financiară, beneficiază și de, până la urmă, o mentalitate și o strategie pe care voi cu siguranță o aveți și dați dovadă în România că o aveți prin rezultatele obținute. Care ar fi, să zic așa, echipa perfectă din toate ramurile care până la urmă completează și formează un club, nu neapărat strict echipa de pe teren? Cum arată o echipă perfectă? Nu știu, poate ai și un exemplu, pentru că știu că urmărești fenomenul handbalului la nivel mondial.
Da, la noi acum în România s-a făcut oarecum, mai ales în Târgu Mureș, că pe mine mă interesează mai mult ce se întâmplă aici decât în țară, legat de treaba asta cu finanțarea de la stat. Chiar avem niște aprigi contestatari aici în Târgu Mureș că nu e ok să finanțăm de la stat, dar toată lumea o face. Ok, da. Nu în procentul ăsta, cel puțin în Liga Națională în România, 90% din echipe sunt susținute financiar de... Dar nu poți schimba asta peste noapte, pentru că în momentul în care ai tăiat finanțarea de la stat, cu siguranță se termine tot sportul în România. Ok, sunt de acord că nici eu nu sunt de... Nici mie nu-mi place ideea asta că totul vine din... O singură sursă. Exact. Da. Câtă politică am făcut anul ăsta, n-am făcut în 10 ani de zile de activitate. Nu e ok, am înțeles treaba asta, dar vă dau un exemplu pentru că urmăresc foarte mult campionatul Ungariei. Da. Ei și-au făcut, au 3 sporturi sau 5 sporturi naționale în care se investește masiv în copii și juniori. Da, da. Iar mai departe, ca de exemplu clubul Ghior, pot să vă dau un exemplu de acolo, că Audi, care e unul din cei mai mari sponsori ai clubului, au anumite beneficii de la primărie, de la stat. Da, de la stat. Da, ok, nu dau, statul nu dă bani direct clubului Ghior sau nu foarte mulți bani sau nu cei mai mulți bani, dar îi oferă niște beneficii finanțatorului. Da. Exact. Da. Și atunci, deci mie mi se pare că e exact același lucru, numai au găsit o formulă mai... Mai deci, corectă, da, exact, exact. Că în România, din păcate, și legea sponsorizării e una care nu ajută cu absolut nimic. Și am observat în toți anii ăștia de activitate, în care noi ne-am desfășurat activitatea pe un club privat, tot ce însemna sponsorizări sau știu eu, era strict emoțional, știu eu, un părinte, un bunic, da. Deci atât, în rest nimeni. E dificil să atragi sponsori? Da, e foarte dificil din cauza legilor, pentru că nu, ei nu au niciun fel de avantaje din treaba asta, iar asta, treaba asta cu marketingul și cu publicitatea. Da, să fim serioși, la juniori, ce publicitate poți face unui? Toată lumea interesează echipele de senioare care au vizibilitate, că mai apar pe la știri, pe la și așa mai departe. Dar cred că trebuie cumva, nu știu, găsit ok, și bani de la stat pentru că ai o sursă de finanțare sigură. Dar, ca de exemplu, echipele nordice, nu știu dacă ai observat, tricourile lor de joc sunt pline cu sponsori. Absolut, da. Dar nu neapărat sponsori, cât au parteneri de cele mai multe ori. Noi, ca de exemplu, avem pe Ovidiu Graur, care ne ajută de ani de zile cu agenția Transair și când eram pe Olimpic ne-a ajutat foarte mult. Nu ne-a putut ajuta financiar, dar, în schimb, ne-a asigurat o perioadă de pregătire acolo, la locația lui de la Lunca Bradului, unde am și fost cu echipele. E un avantaj foarte mare, pentru că dacă îmi dă bani sau îmi plătește activitatea respectivă, pentru mine e exact același lucru. Ce costuri presupune o echipă? Sau cel puțin trecerea, uite, între sezoane sau propriu zis sezonul și modul în care împărțiți cheltuielile. Bănuiesc că sunt foarte multe și ele la număr. Fiecare deplasare înseamnă ceva. Da, fiecare. Suntem și într-o serie cu deplasări foarte lungi și atunci automat intervine costul de cazare și masă, trebuie să plecăm cu o zi înainte. Competiția de divizia nu e una foarte costisitoare, adică undeva cheltuielile sunt cam aceleași ca la o echipă de junioare bună care merge până în turneul final. Deci o competiție de genul ăsta s-ar putea susține și doar din privat. Dar știu eu, fetele deja sunt mari, au început să le-ar trebui un loc de muncă în care să-și găsească niște venituri, că la 19-20 de ani deja ar trebui să aibă, da, știu eu, bani de meditație și așa mai departe. Deci e nevoie. Da, nevoie din toate unghiurile, să zic exact. Așa. De exact, au nevoie de cantonamente de pregătire, baremurile de arbitraj se plătesc. Asistența medicală, din fericire, noi avem noroc că avem aici un centru foarte bun de recuperare, Fizionova, da, și da. Chiar suntem norocoși din punctul ăsta de vedere că cam toată lumea handbalului vine la Târgu Mureș, la domnul doctor Melinte, să se opereze și să se recupereze acolo la Fizionova. Noi suntem norocoși că îi avem aici, deci de partea asta oarecum ne-am scăpat, să zic așa. Există necesare, există, uite, și performanțe și tocmai de asta te-am și invitat acum la început de an pentru a face o retrospectivă a ce înseamnă 2019 și, normal, ținem pumnii pentru 2020. Înțeleg că încep meciurile și, eventual, să ne faci o scurtă retrospectivă pentru viitorul apropiat. Unde aveți meciuri, cu cine vă întâlniți și la Târgu Mureș, bineînțeles, acasă, pentru cei de acasă, când sunteți aici. Da, începem competiția. Miercuri o să jucăm în Cupa României la Mioveni, în deplasare, dar sâmbătă la ora 12 jucăm acasă cu echipa din Oradea, care ne-a și învins în deplasarea de la ei, deci o să fie un meci foarte,
foarte plăcut. Iar da, duminică la ora 13 jucăm la Junioare 1 cu echipa din Cluj, care e locul 2 în, și o echipă care are pretenții la o medalie. Deci sunt două meciuri foarte importante. Mai multe informații, tot timpul sunt create evenimente pe pagina noastră de Facebook. Da. Deci de acolo se pot tot timpul culege informații. Da, super, mulțumim tare mult pentru prezența în emisiune. Cu siguranță suntem aproape de voi și în momentele cheie așteptăm doar un semnal pentru a-i anunța și a-i aduce la cunoștință telespectatorilor noștri cele mai importante lucruri pe care le reușiți, pe care le faceți. Îți mulțumesc pentru prezență, dragi telespectatori, și dumneavoastră pentru faptul că ați rămas alături de noi, așa cum vorbeam, performanță, dar și necesar pentru a o susține și pentru a avea o continuitate atunci când vorbim despre handbal feminin la Târgu Mureș. Alături de mine, Mihaela Evi, antrenor al CSM Târgu Mureș, vă doresc și dumneavoastră să aveți parte în continuare de zile minunate. La revedere!